Frumoși mei pești! Bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru voi, în sfârșit, pentru luna decembrie. Să vedem cum se arată această lună, acest sfârșit de an 2025 și pentru voi. Vom lăsa să iasă singură energia lunii. Așadar, ok, avem două cărți pentru voi, da, e aici cu full la voi. Avem iartă și pierderea puterii. Foarte interesant. Și avem condiționări la capătul cărților. Dragii mei, trebuie să înțelegem că orice nu eliberăm, pentru că iertare înseamnă eliberare, mereu spun același lucru, ne face ceea ce lăsăm să ne condiționeze. Ce lăsăm să ne condiționeze? Aceste lucruri pe care nu le eliberăm. Despre ce lucruri putem să vorbim? Nu știu, tipare de comportament, tipare de gândire, acțiuni pe care le tot repetăm, da? E așa un soi de, cum se zice, matriță noi în care tot timpul facem același lucru sau în același fel lucrurile. Și aici e ca și cum eliberează-te de toate acele lucruri care te condiționează și care te fac de fapt să-ți pierzi puterea. Ce înseamnă putere? Că trebuie, dacă o luăm așa, da? Putere nu înseamnă dominare. În cel mai bun caz, dominare asupra mea, da? Nu pot să pretind să am putere asupra altor persoane. Eu trebuie să am putere asupra mea. Autocontrol înseamnă putere. Putere înseamnă potență, da? Eu sunt în stare să fac anumite lucruri pentru că am o forță interioară sau o lucrez ca să o am, da? Însă nu pot să o am până când nu mă eliberez de anumite păsărici, da? Cum vedem aici, fixuri sau tipare de comportament sau matricea despre care vorbeam. Pentru că aici există anumite condiționări. Unii dintre voi sunteți pe interior sau vă lăsați condiționați de anumite tipare. Nu pot să spun altfel. Hai să vedem la ce se referă. Ok, 4 de cupe. Moftureala poate să fie. Da, pentru mine 4 de cupe de multe ori mi arată că această persoană are acea expresie apatică pe față, ca și cum am tot ce-mi trebuie aici, da? Cumva are 3 cupe ridicate în față, mă rog, în picioare. 3 cupe în picioare, a 4-a cupă este în exterior, adică e ca și cum îi se oferă alte, nu știu, alte daruri, dacă vrei. Are lucruri în viața lui, nu-i convin, da? Că se uită la ele așa, e așezat aici, turcește și cu mâinile în sân, ca un copil din ăla supărat, ca și cum are toate jucările din lume, dar s-a plictisit de ele și nu se mai joacă cu ele, nu-i mai convin. Primește alte jucării din exterior, însă nici alea nu-i convin, da? De-aia, pentru mine, 4 de cupe de multe ori exprimă moftureala noastră. Azi de bâte. Pași de cupe. Nu vă convine ce primiți din exterior, nu vă convine cum sunteți tratați în momentul de față, indiferent că sunteți sau nu într-o relație, indiferent că vorbim despre relații de prietenie, relații de iubire, relații de colegialitate, nu contează. Ce nu vă convine la cei din jurul vostru? Pentru că aici pare că tot timpul aveți cumva, nu știu, o ofertă din exterior. Dar voi mie vine să spun că dacă oferta nu este
Voi nu acceptați o ofertă dacă nu este așa cum o visați voi. Și aici ar putea să fie, nu știu dacă e vorba neapărat de visare cu ochii deschiși. Ăsta, da, visează cu ochii deschiși și e foarte idealist. Da? Însă, dacă exagerăm în idealizare, să fie, nu știu, de exemplu, vrei să ai o relație unde să existe, bineînțeles, toți vrem același lucru, unde să existe și, nu știu, incitare fizică, atracție, dar să existe și romantism, să existe și poezie. Este foarte tipic peștilor, pentru că peștii sunt arhetipul, da? Poeților, arhetipul artiștilor, arhetipul visătorilor, a celor care, nu știu, artiști gen, nu neapărat doar muzică, atenție sau pictură. Nu, aici putem să vorbim despre toată această lume artistică care ne poate vorbi și despre, nu știu, cinema sau modă sau absolut tot ce înseamnă artă, da? Lumea artelor. Acum, fiind vorba despre o energie de visător, dacă ceea ce vine către tine nu are la pachet și romantismul și magnetismul sau atracția asta fizică, și nu zic că nu e ok, nu zic că nu e de înțeles, însă poate că ar trebui să analizezi că aceste lucruri nu le conținem toți. Să nu uităm, eu am mai spus de foarte multe ori, da, că peștii, fiind ultima zodie din zodiac, sunt capabili, sunt atât de cameleonici, sunt capabili să simtă și să se comporte ca oricare alt arhetip zodiacal. Conține toate arhetipurile zodiacale, zodia peștilor. Însă voi trebuie să conștientizați că nu toți suntem pești. Da, așadar, când visăm la ceva complet și nu vine și nu acceptăm, că de-aia suntem mofturoși, noi că nu-i pe placul meu, nu vine și cu asta și cu asta, refuz. Însă, când analizăm sau, da, ne analizăm dorințele noastre și vedem că o singură persoană nu poate fi capabilă să-mi dea în totalitate sau nu pe termen lung cel puțin, atunci probabil că vom reuși să vedem că trebuie să scăpăm de anumite matrice sau condiționări sau, da? Trebuie să eliberăm ceva. Poate că trebuie să renunțați la acest aspect. Toată această căutare pe care, sau toate aceste așteptări probabil pe care le aveți voi de la posibili parteneri, chiar dacă sunteți sau nu într-o relație, e indiferent, se construiesc într-o relație alături de cineva care își dorește același lucru ca și tine, nu neapărat un alt pește, da? Însă tu poți fi foarte clar de la început ce-ți dorești. Pentru că una este să visezi, da? Sau să idealizezi sau să-mi doresc și alta e să spun, pentru că aici e pierderea puterii. Când eu spun ce-mi doresc într-o relație, celălalt, dacă e pe aceeași lungime de undă cu mine și își dorește să fie cu mine într-o relație, va alege să construiască alături de mine și să nu să nu ajung să simt plictiseală sau apatie în relația mea. Pentru că vom fi pe aceeași lungime de undă și nu vom uita că trebuie să construim. De-aia spun, atenție mare. Foarte interesant cum vin mesajele aici.
Deja mai simt că vrea să mai iasă o variantă. 6 de spade, roata norocului și mai vreau o carte. Și 3 de monede. La capătul cărților, 2 de cupe, ia uite-l. Acum, eu aș spune că indiferent dacă aveți sau nu o relație, indiferent că acum, în momentul de față, aveți de făcut o muncă personală, să o numim așa, cu această moftureală, aveți nevoie să vă eliberați, da, de anumite condiționări pe care vă fac să vă pierdeți puterea interioară. Se poate, te poți, hai să spunem așa, echilibra, îți poți găsi pacea și liniștea, doar dacă, bineînțeles, cauți. Reiul de monede e o carte a căutării. Cauți să ieși din roată. Știm că roata norocului este o carte de învârteală în cerc. De foarte mult timp, poate, de ce nu unii de 6 luni, alții de 1 an de zile vă învârtiți într-o anume roată emoțională sau din punct de vedere emoțional. În legătură cu cineva, uite aici avem și justiția și 6 de cupe, care vrea să ne spună că unii dintre voi ori ați divorțat acum recent, în ultimul an cel puțin, ori v-ați despărțit, v-ați separat de cineva cu care ați avut o relație și care aici, din punctul vostru de vedere, era persoana ideală sau era persoana, nu știu, sufletul vostru pereche, numiți-l cum vreți voi. Însă, dacă ați rămas blocați acolo, în acea poveste, nu o să vă satisfacă absolut nicio altă persoană care va veni în viața voastră. Asta este ceea ce vreau să spun. Sau ceea ce vor să spună aceste cărți. Acum, pentru această variantă, o completare sau o altă variantă pentru alții dintre voi ar fi că nu neapărat toți, probabil, nu știu dacă toți dintre voi, cei care v-ați despărțit sau ați avut sau v-ați separat de o persoană care ați considerat-o pe aceeași lungime de undă cu voi, nu știu dacă toți sunteți blocați în acea poveste sau dacă unii dintre voi vă doriți să vă împăcați cu această persoană sau vă doriți să se reîntoarcă în viața voastră sau să faceți în așa fel încât să vă reîntâlniți cumva. Acum, avem pierderea puterii. Dacă n-ai reușit să te vindeci de această persoană, n-ai reușit să te eliberezi de ea, doar pentru că ai idealizat-o ca fiind cel mai bun partener, echipa perfectă eram, da, eram suflete pereche, da, cum vrei tu să-i spui, dacă n-ai reușit să te eliberezi de acest aspect, aici putem să vorbim despre, din nou, acea, hai să o numim, moftureală sau lipsa analizei în care în care nu suntem, nu știu dacă să zic că nu suntem, nu mi-este cuvântul acum, nu coerenți, ci sinceri, vine să spun, da? Sinceri și realiști, pentru că această persoană are 3 cupe în picioare în fața ei, da? Și când eu știu ce am în viața mea sau știu cu cine am avut o relație, și chiar dacă știu, am continuat într-un mod inocent să visez cu ochii deschiși la acea persoană și să zic că, adică, chiar dacă era o persoană, nu știu,
nu neapărat violentă sau nu știu, habar n-am. O persoană care nu era, domne, ce trebuie pentru mine. Eu știu că nu era ce trebuie pentru mine, însă eu mă tot alimentez și realimentez cu aceeași imagine. Era persoana potrivită pentru mine, domne. Nu pot să uit persoana asta. Îmi doresc să mă împac cu ea, da? Chiar dacă am traume în legătură cu persoana asta. Știu cine e, știu ce poate capul, știu ce, da? Însă, eu continui să-mi doresc ca această persoană să se întoarcă în viața mea. Aici vedem condiționările tale mentale care te fac să-ți pierzi puterea personală. Adică e ca și cum poți să ajungi să fii o păpușică sau un păpușel în mâna acelei persoane, atâta timp cât nu te eliberezi de ceea ce mintea ta spune despre această persoană, pentru că tu realitatea o știi, o cunoști, ai trăit-o pe pielea ta. De ce vrei să mai repeți? Nu pot să zic altceva. Pentru că unii dintre voi vreți să vă împăcați cu această persoană. Și ori voi sunteți cei care vă duceți către această persoană, ori vreți să faceți în așa fel încât ca destinul, între ghilimele, da, printr-o altă persoană din exterior, de ce nu, ca poate să fie un prieten în comun pe care îl aveți, nu știu, habar n-am, să îl puneți pe celălalt, da, să vă organizeze o întâlnire așa ca și cum surpriză, da, ca să aveți ocazia să vă reîntâlniți cu această persoană ca să vedeți dacă mai aveți șanse să vă împăcați. Eu aș spune aici că nu m-aș duce atât de departe să zic, Doamne ferește, milogeală, nu e despre a te milogi, nu cred că aici vă veți milogi, însă mi se pare că tu ești cel care îți spui o poveste falsă de fapt și nu-ți dai seama că poate fi un soi de milogeală pentru că avem pierderea puterii. E ca și cum eu nu sunt nimic fără persoana asta. Sau nu sunt nimeni. Așa mi este mesajul. Nu are cum să fie pentru toată lumea, nu săriți să aruncați cu pietre, da? Dacă vreți să fac un rezumat a ceea ce văd aici, ca sfat final, aș spune: iartă-te că ți-ai pierdut puterea și te-ai lăsat condiționat de povestea asta și ai ajuns în momentul ăsta să nu știi ce vrei. Da? Și îmbărbătează-te și treci la acțiune. La acțiune către ce? Către a te liniști și a te împăca într-un fel sau altul. Pentru că 6 de spade e o carte a traumelor pe care le târâm după noi de ceva vreme, dar care acest personaj se duce către liniște și pace, către ape limpezi, da? Acționează și du-te către curățare și limpezire, dacă vrei, liniște și pace, pentru că doar așa vei putea să ieși dintr-un anume cerc vicios mental și să-ți găsești, pentru că e 3 de monede, o carte a căutării, să-ți găsești în sfârșit, sau mă rog, să-ți găsești la un moment dat persoana cu adevărat potrivită pentru tine, persoana cu care cu adevărat să faci o echipă, adevăratul suflet pereche, unde există reciprocitate, nu doar pentru că tu crezi din perspectiva ta că această persoană este sau a fost sufletul tău pereche. Da? Despre asta e vorba. Ai de acceptat anumite lucruri pe care nu le poți accepta. Tu știi. Dar cam asta este, hai să zicem, asta e sfatul, dacă vreți, la ce care vrea să-l transmită aceste cărți. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei, foarte tare.
O pupăcesc, ne vedem în următorul material sau, na, ne auzim în comentarii. Vă pup, ceau!